Vă rog să coborâți. Așa. Tocmai acolo unde se zărește minunea de mașină. Da. Și să veniți să-mi aduceți și mie 2 țigări cu mașina, că nu pot să mai cobor. Aha. Și unde voi întoarce? Că ăsta e îngust. Cu siguranță aici, dacă vă veți ajuta cumva de pedală și volan, un pic stânga și va fi loc suficient să întoarceți. Hai că mă duc asta. Vă rog. Pa. Haide, pa. Cât de ușor, cât de ușor, cât de ușor, fără forță. Senzațional. Le contea la greu așa. Țigările! Cam așa, nu?